Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face o brânză tofu, o rețetă actualizată, așa cum v-am promis, pentru că cea veche avea scrisul pe ecran foarte albicios și nu vorbeam. Am actualizat rețeta de lapte și acum și pe aceasta de brânză, pentru că alegerea dumneavoastră a fost ca să fac videoclipurile separate, să fie mai scurte, nu foarte lungi. Ingredientele pentru această rețetă le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere, atingeți acolo unde scrie mai multe sau altele și le voi aminti, bineînțeles, ca de obicei și în acest video, deși nu sunt multe și sunt foarte ușor de reținut. Pentru această rețetă eu am folosit 500 de grame de boabe de soia hidratate, deci le-am spălat foarte bine și le-am pus într-o cantitate suficientă de apă la hidratat pentru 12 ore și 12 ore la germinat. O să vă las sus în dreapta și jos în descriere un video cu acest proces, dar puteți doar să le hidratați 12-24 de ore, chiar până la 48 de ore, doar că după fiecare 8 ore va trebui să scurgeți apa și să le spălați și să înlocuiți cu apă curată. Am pus o cană de boabe hidratate în blender cu o cană de apă pentru început, deci nu vom pune foarte multă apă, pentru că având mai puțin lichid se vor mixa mai bine. Deci vom mixa la început cu o cană de apă și apoi vom pune restul de apă treptat. Deci pentru o cană de boabe hidratate vom avea nevoie de 4-5 căni de apă dacă dorim să facem brânză. Așa cum v-am explicat în celălalt videoclip în care am făcut laptele, apa se adaugă diferit la laptele de soia, depinde de ceea ce dorim să facem, să obținem din acest lapte. Vom pune o pânză deasă pe un vas și vom strecura laptele. Eu am strecurat, bineînțeles, după fiecare cană mixată și dacă puneți în blender doar 3 căni de apă, eu așa am făcut, completați cu 2 căni, cu o cană sau 2 căni. După aceea puneți pe această pânză în momentul în care stoarceți încă o cană sau 2 de apă și vom continua până vom termina toate boabele, pentru că vom obține 5 căni de boabe din 500 de grame de boabe uscate, 5 căni de boabe hidratate. Aici am o cara, cea care a rămas de la scurgerea laptelui, de la stoarcerea laptelui, deci această ocară este pulpa de soia, pentru care o să fac un alt videoclip în care o să vă explic cum se folosește. Acesta este laptele pe care l-am obținut din 500 de grame de boabe de soia. Vedeți că are spumă ca și cel de origine animală. Aceasta este ocara pe care am obținut-o, sau pulpa de soia pe care am obținut-o din 500 de grame de boabe de soia. Laptele l-am pus în 2 oale pentru că el se va umfla ca și cel de origine animală și va trebui să îndepărtăm spuma și să punem în vase care să aibă o capacitate dublă față de cantitatea de lapte, ca să nu dea în foc. Vom pune pe foc mic sau pe foc mediu, vom îndepărta această spumă și vom fierbe 15-20 de minute din momentul în care începe să fiarbă, pentru că soia, ca și alte leguminoase, conțin niște toxine care trebuie îndepărtate prin preparare termică. Deci niciodată să nu consumăm acest lapte așa cum este, ci trebuie neapărat preparat termic. Între timp vom prepara și acest amestec pentru coagulare, deci am folosit 20 de grame de sare nigari cu apă rece
am diluat în apă rece, aproximativ 100-200 de ml de apă, nu are importanță atât de mare. Vom dilua și vom pune acest amestec în laptele care a fiert. O să vedeți că se separă brânza de lichid și de obicei, vă spun, eu folosesc tot timpul doar lămâie, zeamă de lămâie, pentru că aici unde locuiesc am lămâi și sunt bio, dar faceți cum doriți. Puteți să folosiți această sare nigari sau puteți să folosiți zeama de la 2 lămâi sau chiar 3, depinde de mărimea lămâilor, pe care la fel o diluați cu apă și o puneți în acest lapte. Vă spun, mie îmi place mai mult cu lămâie pentru că iese brânza mai acruță. Deci vom pregăti un vas la fel cu un tifon. Eu am pus și o sită de metal și apoi am pus această pânză și voi strecura brânza. După ce puneți substanța cu care coagulați, deci după ce puneți sarea nigari, soluția din sare de clorură de magneziu sau după ce puneți zeama de lămâie, depinde ce folosiți, mai lăsați 15-20 de minute laptele așa în oală și apoi strecurați. Vom îndepărta tot lichidul și această pânză o putem lega și o putem chiar atârna undeva, așa cum făceau bunicile noastre cu brânza din lapte de origine animală. Putem să legăm și să lăsăm undeva la scurs, într-un loc răcoros, sau putem să o lăsăm așa în această sită de metal și să punem deasupra o greutate. Deci vom pune un borcan cu apă sau o greutate pe care o avem în bucătărie pentru ca lichidul să se scurgă cât mai bine și brânza să rămână cât mai uscată. Vom obține în jur de 800, 900 sau chiar 1 kg de brânză tofu, ceea ce pentru mine este un miracol. Să folosești 500 de grame de boabe de soia, să obții 1 kg de brânză și 1 kg de pulpă din aceea ocara care se poate folosi în alte preparate în bucătărie. După ce scurgem brânza, putem să o lăsăm chiar la frigider, la scurs, pentru câteva ore sau chiar peste noapte, apoi o putem răsturna și servi, o putem condimenta și prepara la cuptor dacă dorim să schimbăm gustul sau putem să o folosim în preparatele noastre, bineînțeles la fel aromatizată. Eu o folosesc și în plăcinte și în brânză cu paste la cuptor și în multe alte rețete, o să le găsiți pe canalul acesta. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!